Salutare și bine v-am regăsit la un episod. Astăzi ne jucăm Free Admin House, un joc de Free Admin. Uitați ce este jocul. Adică eu o să trolez lumea cu admin. Zice free, dar tu când intri pe joc ai admin și poți să controlezi lumea cum vrei tu, am înțeles. Ok, am vrut să testez jocul așa că mai m-am jucat, să nu comuni. Și știu câteva comenzi cum funcționează deja. Am învățat și cum să zbor. Așa. Așa dau sus. Ok, hai să vedem pe cine trolăm prima dată, că cam vreau să... Cum ai val? Bro. Hai. Unde-i mă asta? Am înghețat pe cineva. Nu știu unde. Băi, oare pot face pe cineva? Hai să văd pe cine vreau eu să fac. Cam vreau să fac pe cineva. Vreau 4, 5, 6. Ce faci 456? Maruel. Bă, pe celălalt. Bro, pe ălalt vreau să-l fac. What? De ce arată ăsta așa? E foarte greșit. E greșit. Frate, nu trebuie să... Bro. Eu cam o să stau așa pe hartă. Vreau să fac pe cineva buff. Sau este Mr. Beast. O să fiu Mr. Beast. Fac trolez pe ăștia. Mr. Beast? Bro, ce se întâmplă? Super Teo va deveni un clown. Vreau să îl fac. Uite unde e Super Teo. Așa. Trebuie să-l fac și pe câtul ăla. Fii și tu. Un clown. Angry. Pe ăsta. Bro, cum arată? Un MMM's Angry. Asta e Mr. Beast. Vreau să devină cool. Nu pot să fac pe toți. Hai să fiu eu un ninja. Putem trolla mai bine lumea. Hai să dau. Uite bă, sabia lui. Uite, am bani, vreți bani? Copilul ăla cam. Adică. Vrei shurikenuri? Bro, tu vrei? Îți dau, bine, mersi, niște shurikenuri. Vrei shuriken? Bă, câte are în el? Nu îndrăzni, că vă dau pup. Ber. Bă, unde-i berul? Uite ursul! Hello! Bro.
Bro, de ce arăt așa greșit? E pâr ăla. Pâr. Oh, ai pâr să fii gras. Și ca să tot să fie foarte... O să-l fac și o furnică. Pâr. Uite pe pâr, e furnică. Pâr, e o furnică. Explode. Pâr. Acolo era pâr. Ok. O să stau aici. Vreau aici să stau și să mă uit la minunăția pe care eu am creat-o. Wow! Fraților, acesta a fost episodul. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!